Sportivii de la CSAC Vila au fost la înălțime și la campionatul național de ușu Kung Fu, secțiunea Full Contact. Competiția desfășurată în București la finele săptămânii trecute a fost una importantă, la ea participând 150 de sportivi de la 18 cluburi din toată țara. CSAC Vila a participat cu 4 sportivi la competiție, toți 4 reușind să câștige medalii. Mario Matei și Mihai Dăncescu, aur, iar Isaac Simion și Marius Tataoană, argint. Am 4 sportivi, 4 finale, 2 le-am câștigat, 2 le-am pierdut. Un rezultat foarte bun, din punctul meu de vedere. Cred că ar trebui să participăm la cât mai multe competiții de genul acesta, pentru că experiența celor doi care au pierdut a fost exact din același motiv. Pentru sportivii de la CSAC Vila urmează o vară extenuantă cu stagii de pregătire, schimburi de experiență și examene de centură. De-abia în luna august aceștia vor avea parte de o scurtă vacanță. Din septembrie urmând să reînceapă atât competițiile naționale cât și cele internaționale, cea mai importantă fiind Balcaniada de Jiu-Jitsu.